Haideți să vă prezint unul dintre apartamentele cu terasă generoasă din cadrul proiectului nostru. Să începem cu zona de zi, punctul forte al acestui apartament, care începe în living și continuă în terasa generoasă, cu vedere către curtea interioară. Din terasă avem acces în fiecare cameră, începând cu dormitorul matrimonial, ce are și baie proprie. Baia proprie care este cu duș. Avem zona de gătit, bucătăria, unde urmează să se monteze și finisajul cu pardoseală. Iar în partea opusă avem cea de-a doua baie și cel de-al doilea dormitor, cu o zonă de depozitare de asemenea. Cea de-a doua baie este echipată cu cadă. Cel de-al doilea dormitor și acesta tot cu acces în terasă. Genul acesta de apartamente le regăsim în faza 3 a proiectului nostru, cel care este în construcție și va fi finalizat anul viitor, în decembrie. De obicei găsim aceste tipuri de apartamente la etajele retrase, ultimele etaje din proiect. Pentru mai multe detalii nu ezitați să ne contactați, ne găsiți la showroom-ul nostru sau pe site-ul nostru.